Doamnelor, domnilor, bună ziua! Iată-ne încă o dată în studioul Roman 24. Sunt Cristian Fogel la o ediție nouă a emisiunii Politica în Neamț, emisiune în care prezentăm candidații pentru comunitățile din județul Neamț. Alături de mine, domnul Popa Constantin Dragoș, candidat pentru primul fotoliu, cel de primar în Comuna Gădinți. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Prima oară în studioul nostru, aș dori să știu ce vă face să candidați. Mă face să candidez faptul că în Gădinți, de aproximativ 20 de ani, lipsesc utilitățile. Cum ar fi apa, canalul, gazul, trotuare pe strada principală, pe străzile principale. Gădințul este traversat de un drum național și un drum județean. Da. Circulația se desfășoară cam greu pentru pietoni, nefiind un trotuar amenajat. Și asta e adevărat. Sunt obligați pietonii să meargă pe ampatament, care este plin de găuri, plin de bălți când plouă. Pericolul este foarte mare că se circulă și cu viteză. Și atunci ar fi trebuit ca autorități să se ocupe de această problemă. Bun, din nefericire e și intersecția morții. Știți foarte bine, da. 30 de accidente, 2 persoane decedate. S-au luat măsuri cam târziu, zic eu, se putea un pic mai devreme. Acum e și situația cu, odată cu prăbușirea podului de la Luțca, traficul s-a dublat, dacă nu chiar mai mult. S-a dublat, cred că s-a triplat. Triplat. Inclusiv în weekend este un trafic infernal. Toate salvările care merg, toate mașinile de pompieri, deranjează inclusiv acustic toată zona respectivă. Bun, hai să, eu am intrat direct în ce probleme are comuna, dar hai mai întâi să vedem, pentru că poate există persoane în comunitate care mă îndoiesc, dar hai să luăm în calcul, nu vă cunosc. Cine este Popa Constantin Dragoș? Sunt Popa Constantin Dragoș, am 49 de ani, am fost militar de carieră timp de 28 de ani, acum sunt de un an de zile, sunt militar în rezervă și pot să fac politică, pot să mă implic. Am uitat să vă spun la începutul ediției să opriți telefonul. De obicei le spun tuturor invitaților, treceți telefonul pe silent, pentru că întotdeauna se întâmplă treaba asta. Arizona. Exact când discutăm, atunci sună telefonul. Da, deci îmi fac eu mea culpa. Fost militar de carieră și acum dedicat dorinței de a ajuta comunitatea. Vreau să vă spun că pentru mine mi-am făcut ce mi-a trebuit. Am avut posibilități și mi-am făcut. Dar mă uit în comunitate că sunt mulți oameni care n-au posibilități. Și m-am decis din motivul ăsta să intru să ajut comunitatea cu ce pot. Trebuie să ajutăm și oamenii care nu au surse, nu au cu ce. Mă, și cum? Am văzut că în ultimii 20 de ani nu s-a schimbat mare lucru în Comuna Gădinți. În ultimii 4 ani, cu siguranță, nu s-a întâmplat mare lucru. În următorii 4 ani, în momentul în care dumneavoastră veți intra, așa se speră, că veți intra în mandatul de primar, ce s-ar schimba? Prima dată trebuie să dăm drumul la instalația de apă și canal, care este construită de acum patru ani, o investiție de aproape de 1 milion de euro, care nu funcționează. Da. După aia vreau să extind această instalație în toată localitatea. Toți cetățenii Comunei Gădinți trebuie să beneficieze de apă și canal. După aia, a doua prioritate ar fi instalația de gaz. Trebuie și instalația de gaz. Ca peste tot, avem nevoie de gaz. La Gădinți, cel mai scump este lemnul, pentru că nu ai altă variantă de încălzire. Unii ar folosi gazul pentru încălzirea locuințelor, alții și pentru gătit. Corect. Dar cum se face că de atâția ani de zile nu s-a ajuns ca oamenii să beneficieze de asemenea lucruri care sunt banale în 2024? Eu vă pot spune în felul următor. Între indicatorul din Gădinți și indicatorul din Roman sunt mai puțin de 500 de metri. Deci Gădinți ar fi trebuit să aibă aceste condiții de mult timp. Bun, și cum? Explicația nu vă pot da eu. Cetățenii știu, actuala administrație au demonstrat că n-au lucrat pentru comunitate. Dumneavoastră ați intrat în Partidul Național Liberal relativ de curând. Da, de aproape un an de zile.
Ce v-a făcut? Adică într-un an de zile a stat, ați analizat de pe margine cum funcționează comunitatea și acum v-ați hotărât, măi, am ideile și vreau să intru să le pun în practică? Sau? Da, eu sunt un om deschis la dezvoltare, sprijin mediul privat. Doar cu oamenii ăștia putem să investim, putem să investească și ei să se dezvoltă comuna. Având în vedere că comuna nu are utilitățile necesare, nici investitorii privați nu vin să investească. Nu au condiții ce le cer la pentru autorizare. Da. Și atunci nu se dezvoltă comunitatea. Comunitatea stă pe loc. Totul ține de infrastructură, în primul rând. Ați văzut, unde există infrastructura minimă, s-au dezvoltat, au crescut, se duc oamenii, investesc, fac case, și așa mai departe. Comuna Cordun Gâdinți, eu încerc să-mi aduc aminte, e formată doar din Gâdinți. Da, este o comună independentă, atestare istorică de peste 600 de ani. Din 2004 a fost reînființată în urma unui referendum. Noi am aparținut de Sagna. Nu vreau să zic acum, dar cred că dacă am fi aparținut de Sagna în continuare, cred că am fi avut aceste condiții care acum lipsesc. Deci a fost atât, da, de... Dar eu zic că este foarte simplu acum, având în vedere că este o comună independentă, neavând alte sate pe lângă noi, am putea să lucrăm doar pentru comună. În momentul când ai alte sate în administrare, trebuie să-i ajuți și pe iată, să le faci condițiile care le-ai făcut în comună. Deci ar fi un avantaj pentru noi. Dacă e totul local, nu trebuie să te întinzi, să te... Într-adevăr, comuna Gâdinți este o comună întinsă. Are undeva la 43 de kilometri pătrați. Avem 2040 de locuitori, 1000 de case. Posibilități sunt și din investiții și din fonduri proprii. Se încasează la bugetul local. Păi, vă dați seama că tot omul caută să-și plătească impozitul la timp. Ar fi. Dar până nu ajung acolo, nu pot să știu cum s-au cheltuit acești bani. Deci sunt informații la care nu aveți acces? Sunt informații informații care nu pot să le obțin chiar când vreau eu. Ca să aflu din investiții care s-au făcut în Comuna Gâdinți, o trebuie să intru pe site, să văd cât s-a cheltuit, ce s-a făcut. La îndemâna oricui. Nu e chiar la îndemâna oricui, pentru că nu e transparență. Asta ați schimba-o dacă ați fi primar? Da, eu aș schimba-o în felul următor. La fiecare sfârșit de an bugetar, aș aduna oameni din Gâdinți în camion cultural și le-aș face dare de seamă. Le-aș spune, doamne, atâția bani am primit, asta am făcut cu ei, astea proiectele vrem să le mai facem, ca omul să știe. Bun, de fapt, nu le acuze că noi am luat bani și n-am făcut nimic cu ei. De fapt, e obligatoriu prin lege, dacă nu mă înșel. Da. Eu mi-aduc eu aminte, actuala administrație nu a făcut treaba asta niciodată. N-ați văzut niciodată un raport al actual? Ok, nu știu ce să vă spun. Deci, o dare de seamă în fața populației, în fața concetățenilor care locuiesc în Comuna Gâdinți. Acum trebuie să vă întreb, și populația credeți că ar fi interesată? Ba da. Sau ar fi un număr mic de... Nu. În momentul când lucrezi pentru oameni și ții aproape și îi ajuți, vor veni și la astfel de activități. Bun, ca să facem așa un scurt sumar. Canalizare, apă, canal, gaz, metan. Mai avem astea sunt obligatorii. Obligatorii și mai avem o problemă foarte importantă, problema cu digul, tronsonul numărul 2. Nu este construit, ar mai fi în jur de 800 de metri de dig, care ar proteja o parte din sat împotriva inundațiilor de pe Siret. Asta trebuie rezolvat? Asta trebuie rezolvat. Păi, oamenii în zona respectivă au investit, au case, mulți din ei n-au asigurări, nici pe alea obligatorii. Și dacă vine o inundație, cum putem ajuta oamenii aia? Mai bine construim înainte o bucată de dig care lipsește, decât să ajungem să dăm despăgubire la oameni și să fie în 2008 și 2010, natura ne-a demonstrat că se poate. Am fost inundați de două ori. Nu da, așa este, comunitatea. Am filmat și noi și ajunsese apa până dincolo de... Mulți zic că e secetă, dar niciodată nu se știe când vine o apă. Că poate să plouă o săptămână, vine și pericolul ar fi mai mare acum, pentru că digul tronsonul numărul 1 este făcut până la pod, ea vine apa strânsă acolo într-un spațiu mai mic și când scapă la libertate, vă dați seama ce se poate întâmpla. Se duce unii mai jos. Trebuie să mă întreb ceva, ca și locuitor al Comunei Gâdinți, vă îngrijorează cumva situația actuală a podului de peste Siret? Vorbeam mai devreme că traficul s-a triplat. El nu știu dacă a fost gândit pentru asemenea mai trafic. Mai mult ca sigur a fost gândit pentru tonajul care se circulă în ziua de astăzi. Și vă dați seama, atâta greutate, atâta circulație îl afectează. Asta ar fi o problemă pe care primarul ar trebui să o aibă în vedere? Da, ar trebui să o aibă în vedere împreună cu Consiliul Județean să rezolve și această problemă. Că avem exemple.
pod dărâmat, avem podul de la Ion Creangă, care și ăla este șubit și ăla da, trebuie făcut. Picior da. La propriu. Da. Aveți, apropo că ați adus vorba de Consiliul Județean, aveți candidat la președinția din partea liberalilor, la președinția Consiliului Județean pe domnul George Lazăr. Vă bazați pe el, președinția viitoare a Consiliului Județean? Mă bazez total pe dânsul, că este un om care a demonstrat că se poate. Am tot sprijinul dânsului că mă va ajuta dacă o să fiu primar în comuna Gădințe. Cu tot ce e nevoie ca să depășim momentul și să ajungem și noi în rândul comunilor frumoase din jurul Romanului. E mult de lucru. Îmi pare rău că trebuie să spun. E o comunitate aici alături de, practic, știu că acum o să-mi ridic oamenii din Gădiți în cap, dar practic e un cartier al, așa-l văd eu de când am crescut, e atât de aproape de Roman încât nu știu de ce nu s-a făcut treaba asta un mai demult. Cartier al Romanului puteți să devină. Cartier al Romanului, da. Dar așa a fost la momentul respectiv și s-a mers o comună de sine stătătoare. Da. Eu văd problema asta în felul următor. Ca virgulă distanță suntem foarte aproape. Distanță teritorială. Da. Dar ca distanță politică am fost foarte departe. S-a nimerit mereu să fie da. În... Deci actuala administrație PSD n-au conlucrat absolut deloc nici cu primăria Romanului și nici cu Consiliul Județean, cu toate că au avut persoana din partidul lor. Spunem acum 4 ani, care a fost domnul Arsenie, președintele Consiliului Județean. Deci și atunci ați putea cere să facă ceva pentru Gădință. Mă mir și mă întreb de ce nu s-a făcut. Deci cel puțin 3 mandate al domnului Băbuță au avut corespondent la Consiliul Județean, tot PSD. Dar acum mă gândesc că sunt lucruri pe care comunitatea ar trebui să le îmbunătățească, în afară de apă, canal, gaz, vorbim și de monumente istorice care există în, da. În comuna Gădinț. În comuna Gădinț, în poligon, există cetatea nouă a Romanului. Cetatea veche a fost la Roman, construită din pământ și lemn. Acolo, în poligon, pe drumul cetății, cum îi zice la Gădinți, a fost construită cetatea nouă a Romanului din piatră. 7 turnuri de apărare, unite între ele de zid de 2,5 de metri, împrejur șanț din care venea apa, în care venea apa din Siret, șanț de apărare. Da. Acea cetate putea fi măcar cât de cât curățat locul acolo. Din cauza faptului că ea se află lângă unitate militară pe timpul comuniștilor, nu s-a vrut să se facă nimic acolo. Dar acum putem face ceva, măcar să folosim locul. Dar mai e ceva acolo? Adică am văzut doar un da, o grămadă de pământ. Mai sunt resturi de piatră. Multă piatră acolo s-a cărat, s-a folosit la fântâni, la garduri, la construcții. Dar nimic nu se pierde, totul se transformă. Da. Putem măcar să curățăm locul, să împrejmuim, să punem un banner acolo sau o plancardă, să spunem acolo că a fost construită, ce a fost, măcar se poate transforma într-un monument. Am văzut pe internet o machetă 3D făcută, nu mai țin minte exact de cine, cum arăta cetatea când era în picioare. Avem în localitate un domn care se ocupă cu istoria și el ne poate furniza foarte multe informații, și machete, și hărți. Acolo se pot face excursii cu ele, vii, nu, să oricând. Vezi pe istorie. Avem pădure aproape, care e o verdeață, e o natură frumoasă acolo. Am putea face o plimbare și pe la cetate să vedem ce a fost acolo. Mai avem conacul, construit de boierii Bogdan. În 1812 a construit și biserica Sfântul Dumitru din Gădinți. În consiliul căreia, dacă înțeleg, sunteți și dumneavoastră. Eu zic că sunt un om cu frică de Dumnezeu și credincios, merg la biserică regulat cât de cât și pentru care am fost ales și în Consiliul Bisericii. Am ajutat și acolo cât am putut. Când am fost solicitat de părinte, am mers și am ajutat. Am demonstrat că pot face ceva. Adică nu pot da decât exemplul meu personal. Eu n-am fost în politică, n-am ce spun că am făcut eu. Dar eu, cetățenii, spun în felul următor. Veniți la mine acasă, vedeți cum arată casa mea, curtea mea, așa aș putea face și din Gădinț să arate într-o scurtă perioadă. Bine. La dumneavoastră în casă, nu știu dacă trebuie să vă certați cu soția și cu copiii ca să faceți ceva, dar în Consiliul Local e diferit. Eu sunt căsătorit de 26 de ani cu soția, am 2 copii, o fată de 22 de ani, studentă în anul 3 la Academia Trupelor Terestre de la Sibiu, am un băiat în clasa 7-a la școala numărul 1 din Roman, deci familie-s convins. Și nu ar fi niciun motiv să spunem că nu înțelegem familie. Deci cum e în familie, poate să fie și în comunitate.
Corect, dar ca să fac în continuare comparația, în comunitate trebuie să treceți proiectele printr-un consiliu local, care consiliul local ideal ar fi să vă fie favorabil. Da, așa este. La Gâdin sunt 11 consilieri în toată, deci tot consiliul. Ne-ar trebui majoritate, măcar 6 locuri. Am consilieri și mă mire faptul că în ultimele 2 săptămâni mi s-au alăturat 3 colegi noi care vor să pună umărul la această schimbare. Vor să ne ajute. Din consiliul local? Nu din consiliul local, din cetățenii comunei Gdinți, care n-au fost consilieri niciodată. Deci e de lucru, asta e cu siguranță în comunitate, în comună. Vreau să vă spun că am consilieri tineri cu studii, dorni de muncă și vor să lucreze pentru comunitate și implicit pentru ei. Că și ei locuiesc în comuna Gdinți și ei au nevoie de apă, canal, gaz, curățenie în comună și așa mai departe. Sunt multe probleme de rezolvat. Și la școală avem probleme. Păi ar fi infrastructura, da? Deci vorbim de infrastructura. Infrastructura rutieră, infrastructura logică, apă, canal, gaz, mai e și cea de educație. Școală, grădiniță, astea trebuie refăcute, trebuie făcute. Școala a beneficiat de o refacere acum câțiva ani, dar acum la școală ar fi nevoie de o reabilitare termică. Ar fi nevoie de igienizarea școlii. Știți, foarte bine, odată pe un an măcar ar trebui să facă o văruire integrală, interioară. Au nevoie de materiale de curățenie, au nevoie de oameni pentru lucru în școală. Școala beneficiază acum de, nu știu, mobilier nou, table, smart, cum se folosesc pe mai toate școlile din... Nu chiar au chiar tot ce le trebuie. Au și ei proiectul lor pentru investiții, dar noi la primărie putem să-i ajutăm cu mai mult. Inclusiv împrejmuirea școlii trebuie refăcută. La școală nu există un platou betonat sau un platou asfaltat. E un platou din pietriș, care îl știu de când am învățat și eu acolo. N-au sală de sport, n-au teren de sport. Avem să atribui obligatură pentru educația fizică a elevilor. Trebuie să investim în tineretul ăsta, în copii, că altfel pleacă. Ne fiind condiții, pleacă. În comunitatea din care faceți parte, cum vedeți, o scădere a numărului populației sau sunt plecați în străinătate? Da, sunt foarte mulți plecați în străinătate, ca peste tot. S-au dus după un trai mai bun. Da, în alte părți s-au și întors. Unii au făcut bani acolo și se gândesc să facă o investiție în Gâdinți sau nu. Pentru că știe că nu are condițiile minime de utilități. Și investitorul când vine vrea să vadă la limita proprietății o țeavă de apă, una de gaz, să nu-și rupă mașina până acolo, adică niște asfalt se poate intra în... Un investitor privat, dacă vrea să facă o activitate de producție, de procesare, de orice ar fi în domeniul alimentației publice, nu poate să facă, pentru că lui trebuie aviz la Sanepid, nu are apă, nu are canal, nu are cum să facă. Este pe hârtie făcut și în teren, dar nu funcționează. Și toate astea se pot rezolva, le-ați putea rezolva foarte dacă simplu. Să zic mâine ați intra foarte în simplu mâine. Se pot rezolva. Numai să se vrea și să ne zbatem pentru comună. Eu o să fiu un alt fel de primar. Eu o să stau 2 ori în primărie, restul timpului o să fiu pe teren, unde o să fie lucrări, o să fiu la Consiliul Județean, o să fiu unii nevoi ca să obțin fonduri pentru comuna Gâdinți. Bine, la final asta este treaba unui primar, dar nu să stea și să semneze el lunea mitică din capul satului, nu știu ce autorizație, pentru asta există aparat administrativ. Primarul trebuie să meargă și să atragă fonduri, să aducă investitori, să-și facă comunitatea cunoscută peste tot, dă mâna cu Bixulescu, cu Y și așa mai departe. Vorbeați despre, inclusiv despre problema ridicării deșeurilor menajere de gunoiul din comună? Da, este o problemă și o activitate, zic eu, nu prea bine organizată. Eu zic în felul următor. Operatorul care are contract cu comuna Gâdinți ar trebui să ia gunoiul, să facă contract să ia gunoiul de la fiecare proprietate. Cum stabilesc ei? În una din zile săptămânii, cum stabilesc ei? Noi nu trebuie să inventăm ceva. Noi trebuie să ne uităm la comunele alturate, cum au făcut ei, cum au rezolvat ei problema asta cu gunoiul. Și putem învăța de la ei. Păi acum cum se face? Acum vine tractorul primăriei cu câțiva oameni de la ajutorul social, ridică gunoi din poartă în poartă, îl strânge centralizat, de acolo vine și alea Rosalul. A, de nici vorbă de... Contractul selectiv. Există doar cu primăria. Cu mine ca persoană, eu am plătit la gunoi, dar n-am niciun contract. El se obligă să-mi ia gunoi și eu să mă oblig să-i plătesc. Știți că m-ați băgat într-o nebuloasă cumva, deci omul unde plătește, cu cine plătește are la primărie pe chitanța de impozit, acolo se regăsește salubritatea pentru gospodăria lui. Și vine primăria și ia gunoiul din poartă, da, da. Pe care îl duce? Și îl duce undeva într-o rampă,
într-o zi să ia, într-o săptămână să ia gunoi menajer, în cealaltă săptămână să ia ăsta reciclabil. Care se întâmplă corect sau... Se întâmplă corect. Unii oameni poate nu-și dau seama în ziua respectivă dacă a scos gunoiul care trebuie ridicat. Și mai rămâne pe la porți. Și atunci omul ce să fac cu el? Care e conștiincios, alea și-l pune înapoi și așteaptă următoarea săptămână să-l scoată, care nu îl aruncă pe unii se poate. Sau, de fapt, prin mai sunt alte gunoi aruncate. Că unii este curățenie și ordine, nu aruncă omul gunoi. Asta este foarte adevărat. Dar dacă vede că e un marman de gunoi, mai aruncă și el un sac. Deci ar trebui cumva schimbat sistemul ăsta de colectare. De... Da. Sistemul de colectare ar trebui coșuri de gunoi în punctele cheie ale statului. La magazine, la școală, la primărie. Primăria, acum în față, vă spun, nu există niciun coș de gunoi. Eu dacă am un gunoi, să-l bag în buzunar. Un copil nu face treaba asta. Îl aruncă, că nu-și dă seama. Deci am fost acolo, mi-aduc aminte, chiar zilele trecute și uite, nu m-am uitat. Într-adevăr, nu sunt coșuri de gunoi în fața la primărie? Nu sunt. Este o chestie, într-adevăr, neobișnuită, adică ar trebui și dacă schimbat. Eu fac, dacă firma respectivă, operatorul care ridică gunoi din Comuna Gâdinți, își face treaba, eu cu oamenii care am la dispoziție, din ajutorul social, din alocațiile complementare, că sunt anumite persoane care trebuie să lucreze în folosul comunității, cu oamenii care au de plătit amenzi, pot să transforme amenda în lucru în folosul comunității. Așa este. Cu angajați, pot să angajez 5-6 oameni din Comuna Gâdinți să-mi fac treaba în comună. Deci idei sunt. Sunt, da. Și sunt sigur că nu sunteți dumneavoastră unica persoană. Și nu trebuie să trec pe fiecare stradă în fiecare zi. Astăzi fac zona asta, mâine fac cealaltă zonă și tot așa. Și într-un timp scurt reușim să facem curățenie cam peste tot. Plus, vreau să vorbesc cu cetățenii, să-i conștientizez, să nu mai arunce gunoi peste tot sau pe oriunde. Ar să niște amenzi, o poliție locală. Prima dată vorbești cu omul și bănuiesc. Mai mult ca sigur mă va înțelege. Dar dacă nimeni nu-l trage din mânică, ca peste tot. Asta aveam să există o poliție locală? Nu există, nu. Păi și atunci cine să facă dumneavoastră ca primar nu să le puteți da amendă? Nu o să le pot da amendă, nici nu vreau să le dau amendă. Eu vreau să vorbesc cu ei de la om la om, să-i sensibilizez, să dau exemplu vecinului care și-a făcut curățenie pe spațiul lui să facă și el la fel. Unii nu sunt aparținători, că sunt foarte multe locuri lăsate în paragină, cum se zice, intervin eu cu oamenii la primărie. Cu oamenii ăștia care v-am spus mai înainte, intervin. Vreau să achiziționez pentru utilaje, ca să vedem cu ce faci treabă, drujbe, motocositoare, trimere, tot ce se păi are comuna cu ce? Adică are nu i-am văzut utilaje de genul ăsta. Nu, dar buget ca să le cumpere sigur. Există? Că vorbim de... Sigur. Na, totuși, nu sunt ei. Mai mult ca sigur există. Nu le cumpărăm întotdeauna, le cumpărăm o dată și pe aia le avem. Bun, ok. Eu nu vreau să vă pun bețe în roate, dar mai puțin mă pricep și e normal să întreb. Dacă nu întreb eu, o să vă întrebe cei din comun aceleași lucruri. Cine o să le folosească? Adică puteți angaja, are primăria atâția bani încât să angajeze oameni, un drujbist, un, nu știu, un om care să lucreze cu motocoasa, un om care să lucreze cu... Păi cum sunt ceilalți angajați din primărie pentru fiecare activitate care trebuie sfășurată acolo? Putem angaja oameni și pentru curățenie. Am vorbit cu cetățenii care au de plătit amenzi, ei sunt dornici să lucreze, să scape de amendă, că au primit amenzi, nu le-au plătit, au crescut, le e mai îndemână să vină la muncă în folosul comunității decât o, să presupun bani. Că e mai ușor să lucrezi 30 de ore în 3 luni decât să plătești 15 de ore. Care nu e nicio problemă, își plătește amenda, și... dar sunt oameni care vor să facă treaba asta. Dar asta trebuie să face cu hârtii, cu dosare, cu muncă de birou inițial. De asta oricum nu să stați foarte mult la birou, ați zis că o să fiți cot la cot cu ei. Fiecare angajat trebuie să-și facă treaba. Eu ca primar îi conduc. Relațiile noastre am stabilit cu Consiliul Județean. Câți, aveți idee câți bani a primit acum Gâdințiu la alocarea asta? A primit 600.000 de lei. A primit. Din câte știu, au primit foarte mulți bani față de cât au primit în alte dăți. Chiar când sunt curios ce se va întâmpla cu banii ăștia. Să vedem ceva schimbare din banii ăștia. La ce ar putea fi folosiți? Bănuiesc că încep să facă un proiect pentru extinderea instalației de apă, de canal, cu gazul. Și acolo trebuie făcut un proiect. Au avut proiect sau nu știu ce s-a întâmplat cu el. Nu au reușit. Au pierdut finanțarea. S-a tras de timp? Sau? S-a tras de timp. Acum știți că se folosește chestia asta în campanie. Acum facem totul. Dar până acum de ce n-ați făcut? Da.
E într-adevăr, sunt subiecte de campanie care reapar, se reciclează la fiecare 4 ani și dacă le rezolvă, peste 4 ani nu o să mai aibă ce să... O să se găsească alt subiect. Nu, eu vă pot spune în felul următor. În 20 de ani, puteți să vă uitați pe site-ul primăriei, sunt 5 proiecte marșelate, derulate, care dintre ele nici nu funcționează. Cum ar fi apa și canalul, este un proiect de investiție care nu funcționează. Deci nu se poate 5 proiecte în 20 de ani. Alții primării au făcut 5 proiecte într-un mandat. Așa e. Poate și mai multe. Așa e, poate și pare rău că să spun, da. Și chiar cei independenți, care au câștigat ca independent la primărie, au făcut mai multe proiecte decât au făcut cu susține politică. Spuneți-mi, vă rog, vă vedeți, dumneavoastră sunteți militar, fost militar, militar de, rămâneți militar până la sfârșitul vieții. Da, rămân militar până la sfârșitul vieții, sunt militar în rezervă, ceea ce îmi permite să intru în politică și să fac politică. Ca militar activ n-am putut să fac politică. Corect. Dar există o mândrie anume, un grad de mândrie în sângele, în ADN-ul dumneavoastră? Mă întreb, veți fi dispus sau capabil să mergeți, să poate chiar să fiți pus în situația să vă umiliți pe la ușile ministerelor? Ca primar trebuie să faceți și treaba asta. Nu cred eu că asta este o umilință. Trebuie să mergi pur și simplu cu proiectul făcut cum trebuie, ca la carte, avizat, să obții banii necesari. Nu este o umilință, este o cerere. Nu se poate acum, mai poate insist... Poate propriu spus umilință, dar să, trebuie să mergi pe la uși, trebuie, da, să bați, da, la sunt, mulțime. Sunt dispus să merg, să obțin finanțare pentru proiectele care mi le-am propus și să le implementăm. Bine, aveți și... Asta vor oamenii. Pentru ei, asta facem. Din fericire, aveți și susținerea unor oameni politici influenți, puternici, domnul deputat Leoreanu, domnul senator Țapu Nazare, da? Uite, președintele Consiliului Partidului, domnul deputat Polac. Domnul Polac, da, bineînțeles, să-l mai punem și pe domnul... Domnul George Lazar, nu mai zic. Da, toți oamenii ăștia îi aveți în spate și ei vă susțin. Deci, mai mult ca sigur, acești oameni ne vor ajuta și pe noi. Nu să mai facă la Comuna Sagna o canalizare, un gaz și o apă, că există. O să dea la Comuna Gădinți, nu? Mi se pare normal să fie așa. Dar trebuie să fie omul care să meargă după cerințele astea, după proiecte, după finanțare. Deci contează ca primarul să-și, efectiv, cum se zice, să-și bată capul. Exact, să-și bată capul și să-și pună angajații la treabă. Asta este foarte important. Eu ca primar nu pot să le fac pe toate. Eu am nevoie de oameni din primărie să lucreze pentru comunitate. Să justifice banii care iau la fiecare lună. Eu ce să vă spun, vă urez mult succes în campania care e pe punctul să înceapă. Sper să vă susțină cei din Comuna Gdinți, să vadă proiectele pe care le aveți. Sper să ne mai vedem inclusiv aici în platou. Știu că aveați niște idei puse pe hârtie pe care probabil că o să le atingem la o ediție următoare a emisiunii Politica Neamț. Domnul Popa Constantin Dragoș, candidat pentru funcția de primar al Comunei Gădinți, a fost alături de mine. Vă mulțumesc foarte mult pentru amabilitatea de care ați dat dovadă. Și, doamnelor și domnilor, trebuie să încheiem ediția de astăzi a acestei emisiuni Politica Neamț. Rămâne să ne vedem la următoarea ediție. Până atunci, ca de fiecare dată, toate bune!